Și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. După cum am spus episodul trecut, astăzi vom juca cu Gale și să vedem dacă îl putem face rank 5. Și am mai strâns eu niște boxuri pe care le vom deschide la final. Fără alte introduceri, hai să începem. Vedem de 5 stare Gale. N-am mai jucat cu el niciodată. Se pare că dă destul de mult damage. 1200. Am văzut pe el primul aici, uite-l. Are 3, Rosa moartă. Uite-l, uite-l, uite-l. Și ce face asta? A, îl împinge. Mate. Nice. Cred că pe meci e câștigat, deoarece ne dă cu oameni mai slabi sau rank mic. Showdown, haide. Unde ești battle? Vino încoa. Nu fi atât de fericit. Pa. Heh. Primul meci câștigat cu Gale. Rank 2. Și de astea. Misiuni se pare că nu avem cu Gale. Nu cred că s-a dat restart la misiuni. Mai făcut niște misiuni ca să putem să deschidem boxurile la finalul episodului. Avem un inamic acolo. A, e Shelly, putem să o batem de la distanță. Trebuie să mai iau de asta. Du-te, draga mea soră. Nu, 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 nu. Ce era să mă bată, m-a lăsat low. Nu, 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 pleacă. No. GG, GG, m-a bătut băiatul, e clar. Contează, e bine, nu contează că am pierdut sau am câștigat, contează că am jucat. Corect, corect. Avem playerul ăsta acolo în buș, nu știu ce caracter e, că nu-l văd. Bă, e un Barley. Barley, fratele meu, pleacă de aici. Liniște acum. A, uite-l pe Brock. Ok, ia să vedem. Și aici încă un chest. A, mă, cum meciul ăsta e win, n-ai ce să zici. Iau chesturi, mamă, câte chesturi. Ne Poco Loco și mi le distruge pe toate. Și după aceea le fur. 10 gemuri. Nu mai au ce să facă playerii ăștia. Vino frate încă, nu mai fugi atâta. 2 gemuri. Na, nu cred că are cineva cum să mă bată, numai dacă e un bull cu minim 7, zic. Trebuie și ultimata. A, e un bull, dar nu are mult. Aba nu, nu e un bull, e Carl. Hai mai Carl, de ce te bagi în buș? Ce trebuie să fie? Frumos. GG. Cred că mai jucăm 3 meciuri. Oricum, episoadele de Brawl Stars nu vreau să le fac chiar atât de lungi. Zic 10 minute maxim. Cam 10 minute, atât. 8-10 minute. A, și în legătură cu videoclipul de Fortnite, îl vom pune și pe acela astăzi.
O să-l filmez după ce termin de filmat acest videoclip de Brawl Stars. Ca să-l pot pune. Până diseară cred că e încărcat pe YouTube. Până mâine maxim. Oricum dacă nu este până mâine, să nu mă certați, că mai am și eu treabă, am școală acum. Școală după amiază și da. Stai un gem. Ieși. Ieși, nerușinatule. 9 gemuri, nice. 9 power-uri de astea, 10 acum. N-are 5. Hai, ești pregătit? GG. Nu am avut șanse, frate. Nu am avut șanse, că aveam prea multe. Ei. Nu, mi s-a părut mie că am văzut ceva aici în buș. Băi, Shelly, dar nu ți-e rușine, mă? Canal de 2 milioane de abonați și stai în buș. Nu, încă una. Nu uita și pe Dynamite. El vine la curățat. Ciudat cum se aud când își reîncarcă puterea. Încă una. Barrel. What? De ce nu l-am... De ce nu l-am pins? Plus 4, n-are nimic. Rank 5, mai jucăm puțin să facem misiunea. Și după aceea, cred că facem box opening-ul. Ce ăsta e Stu. Stu ăsta mi se pare bun și el, nu zic nu. Cred că e FK să juca botul în locul lui. Încă una. Așa. Și meciul ăsta poate fi win. Chesturi pe mijloc. Hai ca să câștigăm, sigur ne trebuie mai multe chest, ne trebuie mai multe power point-uri de astea. Trebuie mai multe power point-uri. Înțelegeți ce zic. Nu mai fi băi supărat. Aoleu. Ce faci, vere? Supărat? Hai. Showdown. Ah. Va fi floare la ureche. Sau floare în ureche? Nu, floare la ureche. Frumos. 10 trofee. Plus 50 de trofee astăzi. Ok, și zic să colectăm aici. Să vedem cine pică întâi. Eu gemurile. Hai, îl luăm pe ăsta micuț. Nu cred că mai pică ceva de ce a picat Gale ieri. Dar vedem. Nu, n-a picat nimic astăzi. Dar oricum, sunt mulțumit de Gale pentru că mi-a picat ieri. Oricum, asta a fost episodul de astăzi. Episodul de Fortnite cred că o să-l fac creativ sau un mod de joc în care vă arăt cum joc eu. Și mâine cred că facem cu niște meciuri. Oricum, eu am fost Eddie Hyper, pa, pa!